Toate lucrurile păreau normale, Imperiul Roman mai stabil ca oricând, iudaismul floritor, templul era la locul lui, dar vedem că nimic durabil nu se face fără jertfă. Atunci când vrem să facem ceva în viață, știm lucrul acesta, trebuie să facem cu jertfă. Trebuie să jertfim. Și un lucru extraordinar ca venirea Domnului Iisus Hristos, un lucru care nu se întâmplă în fiecare zi, s-a întâmplat o singură dată și nu se va mai întâmpla. Dumnezeu a vrut să facă un lucru durabil, un lucru care știm cu toții ce s-a întâmplat în urma nașterii Mântuitorului. Mântuitorul s-a născut, după aceea știm lucrarea și știm ce a făcut la Golgota, pentru ce a făcut lucrurile de la Golgota. Crăciunul a fost un măreț timp al renunțării și al jertfei. Maria pierdea reputația, numele, viața. Iosif pierdea iubirea și viața. Magii au venit de departe și au pierdut slujbele, renumele. Deci, sărbătoarea Crăciunului, unul dintre lecții este acesta: nimic durabil nu se face fără jertfă. Dar cea mai mare jertfă era dată din cer. Îngerii pierdeau pe căpetenia oștiilor pentru un timp. Heruvimii și serafimii pierdeau obiectul adorării și al închinării. Ar trebui să ținem minte lucrul acesta. Nimic durabil nu se face fără jertfă. De-a lungul secolelor, după ce Domnul Iisus Hristos a murit pe cruce, de-a lungul secolelor, creștinismul s-a întins pe tot pământul datorită jertfei unor oameni. Datorită jertfei pe care au făcut-o cei care au înțeles că trebuie să se jertfească pentru ca credința creștină să fie dusă la toți. Una dintre lecțiile Crăciunului, nimic durabil. Încă din primele momente de când Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ, vedem că toți au jertfit câte ceva. Toți au făcut sacrificii. Iisus a pierdut totul. De aceea spune: proslăvește-mă cu slava pe care o aveam înainte. Ioan capitolul 17. Venind pe pământ, Domnul Iisus Hristos era Dumnezeu, dar a trăit ca unul din noi. Eu cred că, așa cum ne spune cuvântul lui Dumnezeu, că s-a întrupat, și altădată am vorbit aici, s-a întrupat nu ca unul din noi, că noi suntem bine, și ca unul din Israel. Ei erau bine, s-a întrupat ca fiind unul dintre cei mai de jos, cea mai de jos formă de robie. A renunțat la glorie, a renunțat la tot prezența lui, a consimțit să fie mai prejos decât îngerii, a renunțat la tot cunoașterea lui. În Matei capitolul 24 cu versetul 26 este întrebat la un moment dat Domnul Iisus Hristos: ia spune-ne când va veni sfârșitul. Și Domnul Iisus Hristos spune: despre ceasul acela nu știe nimeni decât Tatăl meu care este în ceruri. Văzând toate aceste jertfe, cum ne putem gândi noi că vrem să ajungem în ceruri? Avem noi românii balada meșterului Manole, așa-i? Știm cu toții balada meșterului Manole. Când noaptea Manole ziua zidea și noaptea se dărâmau zidurile. Și a avut un vis în care spunea că cine va veni primul cu mâncare, sau femeia care va veni prima cu mâncare, să o zidească în zid și atunci nu se va mai zidi. Și s-a nimerit că a fi chiar nevasta lui Manole. Nu știu cât e de real, nu știu cât e de adevărată balada, dar și această baladă ne vorbește că trebuie să facem sacrificii, că fără sacrificiu nu există succes,
nu există nu există înaintarea creștinismului. Hristos, ne spun câteva versuri de poezie, Hristos e acel ce-și cere jertfa spre cauza și lucrarea sa, pe frați poți să înșel cu vorba, pe Domnul nu-l poți înșela. Un alt lucru, o altă lecție pe care ar trebui să o învățăm de Crăciun. Dumnezeu lucrează prin cine? Prin oameni. Dumnezeu lucrează prin oameni. Sigur, atunci la Crăciun, la Crăciun, totdeauna s-a împământenit cuvântul acesta, Crăciun. Atunci când s-a născut Domnul Iisus Hristos, a fost o demonstrație de forțe, demonstrație extraordinară de sfințenie, îngerii din ceruri, steaua strălucitoare, toate lucrurile acestea extraordinare pe care Dumnezeu le-a manifestat. Și totuși Dumnezeu a vorbit atunci, dar în final Dumnezeu lucrează tot prin oameni. Dumnezeu poate mântui lumea singur? Sigur că o poate mântui. Dar ar dori să o facă prin oameni. Deși avea îngeri în cer, el a hotărât să o facă prin Adam, care să aibă părtășie, să facă pe Adam să aibă părtășie cu el. Putea să aibă părtășie cu îngerii, nu? Putea să nu mai vină pe pământ. Dar Dumnezeu a vrut să-l facă pe Adam, a vrut să aibă oameni asemenea lui, chipului său, ca să poată să aibă părtășie cu el. Vedeți? Dumnezeu construiește istoria cu oameni care știu să facă istorie, Maria și Iosif, care habar n-au de istorie, Quirinius. Quirinius a dat o lege fără să aibă habar că el de fapt contribuie la istorie și că numele lui se va pomeni peste ani, peste milenii, că a dat o lege să se facă recensământul. Nu? Că va scrie în Biblie despre el nu ca făcând recensământul actual. De pe timpul lui Quirinius, spune, nu se mai făcuse recensământ. Fără să-și dea seama. E interesant. Cezar August a dat porunca recensământului pentru ca să se împlinească Mica, capitolul 5, cu versetul 2. Spune așa cuvântul lui Dumnezeu. Și tu, Betleeme, Efrata, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenie ale lui Iuda, totuși din tine îmi va ieși cel ce va stăpâni peste Israel, a cărei obârsie se suie până în vremuri străvechi, până în zilele veșniciei. Ce vrea să ne spună lucrul acesta? Toți intrăm în istorie. Într-un fel sau în altul. Poate că nu în istoria mondială. Așa cum a fost primul război mondial, așa cum a fost al doilea război mondial, așa cum este războiul din Ucraina. Poate că nu intrăm, pentru că poate că vi se pare că suntem prea însemnați, satul Olteanca, o localitate mică și nu intrăm în istorie. Dar să știți că într-un fel sau altul vom fi în istorie. A fost alocutare, a fost pocăit, a fost alocutare, a fost pocăită, a fost... Oricum vom intra în istorie, oricum oamenii își vor aduce aminte de noi. Ce se va vorbi despre noi în istorie? Ce se va vorbi despre noi în istorie? Depinde de cum suntem noi acum. Asta se va vorbi despre noi în istorie. Depinde care este viața noastră acum. Așa se va vorbi de istorie. Se va spune, cine ăla? Un prăpădit. A fost pocăit, dar a fost un prăpădit. Ăla n-a avut o viață cum trebuie. Oricum vom intra în istorie. Vorbeam înainte că Maria și Iosif au intrat în istorie. Toată lumea vorbește despre ei ca făcând voia lui Dumnezeu. Dar și Quirinius a făcut voia lui Dumnezeu și Cezar August a făcut voia lui Dumnezeu, dar fără să-și dea seama, și el a intrat în istorie, dar fără să vrea a intrat în istorie. Fără să fie omul lui Dumnezeu, fără ca Dumnezeu să-l cheme pe nume. Nu, el oricum a intrat în istorie. Cei care au prigonit pe creștini de-a lungul veacurilor și i-au omorât, au intrat și ei în istorie.
Toți intră în istorie și toți președinții, toți au locul lor în istorie, dar ești de partea Domnului? Sau ești împotriva Domnului sau de partea celui rău? Asta noi hotărâm. Toți trăim în istorie, istoria mântuirii sau a rușinii. Hangiul, Irod, Pilat, vedete ale rușinii și ororii. În biserica din care facem parte, noi cum facem istorie? Istoria rușinii sau al binecuvântării? Vedeți, sunt lecții pe care am vrut să vorbim despre ele și să ne cercetăm în același timp. O altă lecție, trebuie să acceptăm ce face Dumnezeu în viața noastră. Luca, capitolul 2, cu versetul 10, spune cuvântul lui Dumnezeu: nu vă temeți că își vă aduc o veste bună. Lecția care ar trebui să o învățăm, să acceptăm ce face Dumnezeu. Maria și Iosif au acceptat. N-au înțeles nici ei. Maria s-a speriat când a venit îngerul și i-a spus: vei rămâne însărcinată. Ea se sperie. Cum așa? Că eu nu știu încă de bărbat. Și atunci îngerul îi dă explicații. Duhul lui Dumnezeu te va umbri. Și atunci înțelege. Cu toții suntem speriați, poate. Cu toții avem momente când Dumnezeu vrea să ne folosească. Dumnezeu vrea să... Și poate că suntem speriați. Poate că nu vrea să ne folosească așa cum a folosit-o pe Maria. Poate că nu vrea să ne folosească așa cum la numai unul și unul este Iosif și Maria, nu? Unul este Iosif și una este Maria. Nu cred că vor mai fi, și cu siguranță nu vor mai fi alții în istorie ca ei. Maria să nască pe Fiul lui Dumnezeu și Iosif să fie tatăl nebiologic a Domnului Iisus Hristos. Nu ne va mai folosi. Dar Dumnezeu are diferite lucrări pentru noi. Dumnezeu, și spuneam altădată, Dumnezeu are pentru fiecare dintre noi o lucrare, planul său cu noi. Trebuie să acceptăm ce face Dumnezeu. Există teama în fiecare. Care dintre noi poate sta liniștit știind că în 5 minute poate să stea la judecată înaintea lui Dumnezeu? Uneori cred că nu credem lucrul acesta. Păstorilor le-a fost frică să se întâlnească cu un prunc. Atunci când îngerii le spun: duceți-vă în cetate și acolo veți găsi un prunc, cumva s-au strâns la oaltă și au început să vorbească și așa parcă cu teamă și să se întâlnească cu pruncul, dar cu Dumnezeu. Astăzi vi s-a născut un mântuitor, zice cuvântul lui Dumnezeu. Este și mântuitorul tău. Este și mântuitorul nostru. Mântuirea nu se obține prin respectarea legii, a faptelor, a tradiției, ci prin acceptare. Magii au venit de departe cu daruri, păstorii se apropie cu nimic și toți au fost primiți. Este foarte important. Ce contează la Dumnezeu? Ce contează foarte mult? Inima. Căci Fiul omului a venit nu ca să piardă sufletele oamenilor, ci să le mântuiască. Luca, capitolul 9, cu versetul 54. Acceptă ce face Dumnezeu. Oamenii sunt într-o luptă continuă cu Dumnezeu. Ce păcat că și noi, credincioșii, suntem într-o luptă cu Dumnezeu în permanență. Dumnezeu vrea să ne modeleze. Dumnezeu vrea să facă cu noi lucruri minunate. Dumnezeu vrea să facă cu noi lucruri extraordinare și noi ne opunem. Noi nu vrem să acceptăm ce face Dumnezeu. Nu vrem. Nu vrem să ne opunem în permanență. Am vrea să fim și cu Dumnezeu, dar am vrea să fim și cu lumea. Am vrea ca Dumnezeu să lucreze prin noi, dar am vrea să mai rămâne ceva și din lume. Dacă eul nostru nu moare, dacă nu învățăm aceste 3 lecții deocamdată astăzi,
Nimic durabil nu se face fără jertfă. Dumnezeu lucrează prin oameni. Acceptă ce face Dumnezeu. Trebuie să acceptăm. De multe ori, oamenii se judecă cu Dumnezeu. Oamenii când trec prin probleme, am văzut oameni care, și am auzit oameni care ori de câte ori trec prin probleme, prin necazuri, se întreabă, se ia la discuții cu Dumnezeu, la harță cu Dumnezeu. Doamne, dar de ce mi se întâmplă mie lucrul ăsta? De ce se întâmplă mie toate lucrurile astea? De ce trebuie să trec eu pe aici? Vedem că Iosif și Maria, cei care au pierdut așa de mult, și spuneam la început ce au pierdut. Maria își pierdea reputația, numele. Știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Că Iosif a aflat că ea e însărcinată și ce a vrut să facă? Să o lase pe ascuns. Dacă Maria era descoperită că era însărcinată și nu avea un soț, era scoasă în mijlocul cetății și omorâtă cu pietre. Era o moarte sigură. Și totuși, vedeți, a fost pusă într-un pericol extraordinar. Dar Dumnezeu a dirijat lucrurile cum a știut El și lucrurile au ieșit bine. Dar Maria renunță la ea. Prin cuvintele pe care îi le spune îngerului: Doamne, facă-se voia Ta. Cred că fiecare dintre noi ar trebui să facem lucrul acesta. Să acceptăm ce face Dumnezeu. Să spunem: Doamne, facă-se voia Ta. Știți că am văzut o poză pe internet în care unul spune adevărul, dar în spate își ținea degetele astea două, una peste alta, așa, arătătorul și celălaltul maram, el se ieșea, se scotea singur din această situație, că minte, dar în același timp are iertare. Asta înseamnă degetele. Adică el spunea o minciună ca să creadă oamenii, dar în spate ca și cum și-ar cere iertare, încrucișa cele două degete și își cere iertare. Uneori cred că și noi tot așa procedăm cu Dumnezeu. Uneori creștinii, pocăiții, tot așa procedează cu Dumnezeu. Vorbesc cu Dumnezeu și în spate își țin degetele unul peste altul, că își dau seama că este minciună. Își dau seama că ceea ce promit nu se țin. Trebuie să acceptăm ce face Dumnezeu. Dumnezeu ne vrea pentru El. Dumnezeu ne vrea să se folosească de noi. Dumnezeu ne vrea să lucreze prin noi. Dumnezeu vrea să-și facă planul prin noi. Dumnezeu vrea să se folosească de noi. Cum răspundem noi? Stau de vorbă cu oameni și îmi spun: și eu sunt credincios, și eu sunt creștin. Și mă tem că uneori și noi, deși avem Sfânta Scriptură în mână, deși ne rugăm, deși și noi facem voia lui Dumnezeu, și noi. Vreau să vă reamintesc, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că și diavolul crede. Dar nu se închină, se înspăimântă. Și atunci un pic mă cutremur aici și mă gândesc și totdeauna mă rog: Doamne, nu cumva sunt și eu ca diavolul? Nu cumva sunt și eu? Pentru că să știți că diavolul poate să întunece mintea, diavolul poate să-ți șoptească la ureche: tu ești bine, tu stai liniștit, și inclusiv mie, tu predici cuvântul, tu n-ai nicio problemă, tu ești în regulă. Important este ca eu să mă cercetez și să văd: Hristos este în viața mea pe primul loc, sau sunt interesele mele, este eul meu, sunt eu de fapt, personalitatea mea. Vă reamintesc ca în întâmplarea aceea: Doamne, vreau să se facă voia Ta, dar să ții seama și un pic și de mine. Ca tânărul acela care vrea să se căsătorească, era în biserică și se ruga: Doamne, să-mi dai pe cine vrei Tu, dar să fie Ion sau Maria.
accepta voia lui Dumnezeu, dar să țină Dumnezeu un pic cont și de ceea ce vrea El. De ceea ce... Este o întâmplare, este o ilustrație, dar de multe ori suntem în aceeași situație. Doamne, te rog dar să fiu sănătos, Doamne. Doamne, te rog să faci cu mine ce vrei Tu, dar să mă ții așa cum, știți? Cred că e tot o târguială cu Dumnezeu. Suntem obișnuiți să ne târguim cu Dumnezeu. Și lucrul acesta nu face bine. Am putea învăța, și cu asta am apropiat de încheiere, am putea învăța de la Domnul Iisus Hristos. Atunci când în ceruri s-a auzit un glas și a întrebat: cine va merge pentru noi? Domnul Iisus Hristos, fiind Dumnezeu, spune: iată-mă, trimite-mă. În sulul cărții este scris despre mine: vreau să fac voia Ta, Dumnezeule. S-a supus până la moarte, deși am văzut, era Dumnezeu. Deși cuvântul lui Dumnezeu ne spune că a plecat de pe poziție de egalitate cu Dumnezeu, dar a ales să vină pe pământ, să se nască într-un grajd umil. A ales să vină pe pământ în cea mai de jos stare socială, de sclav, de rob, dintr-un singur motiv. Cred că omenirea și uneori nici noi credincioși, nici noi pocăiții, nu înțelegem lucrul acesta. Pentru ce a venit Domnul Iisus Hristos pe pământ? De ce a venit Domnul Iisus Hristos pe pământ? De ce a făcut toată jertfa aceasta extraordinară? Știți, noi oamenii când ne merge bine, când avem tot ce ne trebuie, când ne simțim în siguranță, ne uităm la oamenii care nu au, la oamenii care suferă, la oamenii care sunt bolnavi, ne uităm la războaiele care se întâmplă unul lângă noi și uneori ne uităm la știri și au început să ne devină indiferente. Azi dimineață mă uitam la știri și am văzut soldații ucrainieni cum stăteau în tranșee și trăgeau cu armele și era zăpada de 40-50 de centimetri. Și mărturisesc că când am văzut zăpada, parcă mi s-a făcut fric. Și acolo la știri, pe loc, nu vreau să mă laud în direcția aceasta, acolo la știri, am înălțat o rugăciune de fiecare dată. Doamne, te rog să-i binecuvintez pentru că sunt acolo. Noi nu suntem la căldură, avem 21 de grade, suntem bine, nu avem nicio problemă, suntem siguri că atunci când ajungem acasă o să avem ce mânca, o să avem căldură, o să ne fie bine. Dar atunci când ne merge bine, când lucrurile merg bine, interesant, uităm de oamenii care trec prin situații grele. Mă gândeam la Domnul Iisus Hristos, avea tot ce-i trebuie în cer. Și totuși a renunțat la tot și a venit pe pământ. De dragul meu și de dragul oamenilor. Din dragoste pentru omenire. Nu cred că înțelegem lucrul acesta pe deplin. Dacă am înțelege pe deplin, comportamentul nostru ar fi altfel. Dacă am înțelege pe deplin, am fi gata și la dispoziția lui Dumnezeu să acceptăm ca El să lucreze prin noi. Să acceptăm ce vrea să facă Dumnezeu prin noi. Să acceptăm dacă Dumnezeu vrea să ne ceară jertfa. Nu cred că vreunuia dintre noi ne va cere într-o zi, nu cred că vom apuca timpul ăla, nu știu, poate să dea Dumnezeu să nu prindem, dar poate că da, nu știm ce ne rezervă viitorul. Dar în primul secol Dumnezeu le-a cerut primilor creștini să fie mâncați de lei. În primele secole creștinii au fost friți pe grătar. De-a lungul secolelor,
Dumnezeu a cerut martiri și au fost martiri. Nu ne cere Dumnezeu să fim martiri astăzi. Din contră, ne cere să fim martori, nu martiri. Ce fel de martori suntem noi? Martori, așa cum am spus, de care se va vorbi în istorie ca martori negativi, sau martori, așa cum s-a vorbit în istorie și se vorbește în istorie. Vedeți? Dumnezeu s-a folosit și de Iuda. Dumnezeu s-a folosit și de Iuda. A fost Iuda pozitiv sau negativ? S-a folosit de Iuda ca ceva negativ. L-a vândut pe Domnul Iisus Hristos. Sigur, trebuia cineva să-L vândă. Dar de ce? De ce eu? Și astăzi putem să fim vânzători ai Domnului Iisus Hristos prin modul nostru de viață. Putem să-L răstignim a doua oară pe Domnul Iisus Hristos, așa cum spune Apostolul Pavel, prin faptele noastre. Dumnezeu să ne ajute să medităm la aceste lucruri